Bună ziua! În acest tutorial vă voi arăta cum se programează termostatul de la Logic Therm. Programul unei zile este compus din 6 perioade, de la P1 la P6. Practic putem să setăm 6 ori, 6 temperaturi diferite. Pentru a realiza acest lucru, apăsăm Set și Prog. După cum vedeți, a început să clipească ziua, să zicem că începem cu ziua de marți. Cu plus și minus setăm ziua, deci ziua marți, numărul 2, apăsăm Prog pentru validare. Clipește ora, să zicem că vrem să pornească la ora 6, cu minus mergem până la ora 6, validăm cu Prog. Iar acum să setăm temperatura, să spunem că vrem o temperatură de 22 de grade. Cu butonul plus mergem la 22, deci avem programul 1, în ziua a doua, ora 6, 22 de grade, validăm cu tasta Prog. Deja s-a făcut P2. A doua perioadă de pornire, 9. Hai să zicem că noi vrem să pornească de la 8. Mergem cu tasta minus până la 8, validăm cu Prog, setăm temperatura, să spunem 19 grade, o temperatură mai mică decât cea inițială, validăm cu Prog. Automat a trecut la P3, setăm și aici ora, să zicem ora 12, validăm, Prog. Temperatura, să spunem 21, validăm cu Prog și a trecut deja la P4. Lăsăm ora 15, să spunem că ne convine, validăm cu Prog, temperatura 19, hai să zicem 18 și 5, validăm cu Prog. A trecut la P5, 17, 30, să spunem 18, validăm cu Prog, temperatura lăsăm 22, încă o dată și am ajuns la ultimul program, P6, la ora 23, 23, 30, validăm cu Prog, validăm temperatura, o dăm puțin mai mare pentru că 17 este prea mică, 22 de grade, validăm cu Prog. Și deja am trecut la ziua 3 pe 1, am putea să setăm în continuare zilele următoare. Dar nu vom face acest lucru. Pentru acest lucru vom folosi o funcție pe care o are acest termostat și copiere. Pentru a copia un program, noi am setat programul pentru ziua de marți. Pentru a nu face acest lucru în fiecare zi, vom folosi funcția copy. Pentru aceasta apăsăm butonul copy timp de 5 secunde și vedem că ne-a apărut funcția copy și ziua aici este 1. Dar noi vrem să copiem programul din ziua a doua. Cu plus ajungem la ziua a doua, apăsăm copy. Am copiat acest program, cel pe care l-am setat mai devreme, după care mergem cu butonul plus la ziua a treia. Apăsăm din nou copy și acest program a fost trecut și în ziua următoare, deci miercuri, plus ziua joi, apăsăm din nou copy. Programul a fost lipit și aici, 5 copii, 6 copii, plus 7 copii și inclusiv în ziua de luni. Vom apăsa și aici copii. Pentru a ieși din această funcție, apăsăm tasta Set. Deci, practic, programul pe care l-am personalizat va fi acum în toate cele 7 zile ale săptămânii.